Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia RAC, oriunde v-ați afla. Bine ați venit, bine ați revenit pe canalul meu, Tarot Flori de Loto. Numele meu este Nina și ca de obicei mă bucur să v-am alături atât pe dragii mei abonați, cum de asemenea și pe cei care poate sunteți pentru prima oară aici pe canal. Azi voi face, așa cum v-am obișnuit, o lectură atemporală, fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Desigur, dragii mei, nu trebuie să uitați, ca de fiecare dată vă readuc aminte că este totuși o lectură generală și că voi sunteți cei care vă construiți viitorul. Așa că vă rog din suflet să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, pentru alte persoane care într-o mai mică sau mai mare măsură au legătură cu Zodia RAC. Așa că, dragilor, toți cei care aveți soare, lună, Venus, ascendentul în Zodia RAC, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Haideți să vedem ce ne spune acest minunat oracol Sibila despre situația voastră, așa în linii mari. Să vedem cam despre ce energii vorbim. Dragilor, unii dintre voi ați traversat o perioadă destul de complicată, poate ați pierdut o anumită sumă de bani sau poate ați pierdut pur și simplu ceva. Poate ați pierdut o speranță că ceva va merge bine sau ați pierdut un loc de muncă sau orice se poate pierde în această viață, dar eu aș mai spune că nu neapărat vieți omenești, ceva s-a pierdut. Dar, paradoxal, apare speranța. Se pare că sunteți, vine și un moment de liniște. Eu aș spune că aveți anumite așteptări de la anumite persoane. Nu știu, posibil să fie legate de o situație care implică rețelele sociale pentru unii dintre voi, niște așteptări, o conversație prin mesaje sau prin intermediul rețelelor sociale. Și totuși, ia stați așa, să vedem o carte. Dragilor, cum am mai spus, e posibil ca lucrul ăsta să vă aducă o anumită dispută. Să vă aducă o anumită dispută, tocmai aceste conversații. Să vă aducă ceva destul de negativ. Așa că mare atenție. Eu aș zice că anumite discuții, anumite certuri posibil cu personaje foarte colerice, personaje foarte colerice, foarte nervoase, care una, două, e posibil chiar să sară și la un alt tip de agresivitate. Așa că mare grijă cu aceste așteptări și aceste comunicări. Cine se regăsește, cred că își dă seama ce vreau să spun. Pentru că puteți ajunge la complicații. Complicații care pot implica chiar și legea. Mare atenție. Haideți să vedem ce ne spune totuși și tarotul bufnițelor înțelepte pe care l-am ales azi pentru voi, pentru că avem și aceste două păsări Phoenix, una de foc și alta de apă. Să
să vedem ce vine pentru dragii mei din RAC, ce au de spus, ce are de spus tarotul pentru voi, dragilor. Hei, hei, hei. Dragii mei dragi, situația actuală eu aș spune că este una în care vă pregătiți de un eveniment familiar posibil, sau pur și simplu sunteți într-o situație în care vreți să vă urmați inima. Cumva, nu știu dacă intuiți sau pur și simplu vă ascultați inima și considerați că sunteți pe drumul cel bun, din punctul vostru de vedere. Nu știu, poate că dacă vorbim de muncă, sunteți destul de importanți la locul de muncă sau oamenii au încredere în voi și e posibil ca unii dintre voi chiar să fi primit sau să fi văzut vreun anunț, vreo veste relaționată poate cu vreun job destul de bun și pentru voi. Dacă vorbim de bani, se pare că chiar dacă ați avut ceva probleme poate financiare, a existat cineva totuși din familie care să vă poată ajuta într-un fel sau altul. Dacă vorbim de viața sentimentală, pentru cei care sunteți într-o relație, se pare că unii dintre voi ați gândit destul de negativ vis-a-vis de relația voastră. Și familia e posibil să te sprijine din punctul ăsta de vedere. Acum vom vedea. Vom vedea dacă într-adevăr gândurile voastre negative vis-a-vis de perechea voastră sunt îndreptățite sau nu. Cei singurei aș zice că sunteți la începutul începerii unei relații, care pentru voi se pare că este foarte importantă. Acum, ce nu este în favoarea voastră, dragilor? Avem un 5. Trebuie să vă spun că atât ce nu este în favoarea voastră, cât și ce este în favoarea voastră este un 5. Un 5 care îmi vorbește tare mult de schimbare, de libertate, de curiozitate, dar și, de asemenea, de instabilitate. Există posibil, în următoarea perioadă va exista o stare conflictuală, poate cu alte persoane sau cu voi înșivă, în care voi vă veți gândi, oare e bine, oare trebuie să am curaj, oare trebuie să schimb ceva, trebuie să fiu flexibil, trebuie să mă adaptez unei noi situații, unei noi experiențe, da? Asta am făcut o mică paranteză pentru simplu fapt că avem 2 de 5, atât pro cât și contra. Acum, revenind la această poziție, ce nu este în favoarea voastră, dragilor, acest 5 de cupe. Un 5 de cupe care îmi spune în felul următor. Faptul că voi sunteți decepționați de ceva ce nu v-a ieșit bine. Și în acest, probabil că chiar și în acest moment, sunteți un pic pesimiști, un pic blocați în ceva ce s-a întâmplat în trecut. Ceva ce pentru voi este important și ceva de care voi nu vă puteți debarasa. Că poate să fie o persoană, că poate să fie un sentiment de vinovăție, dar asta pe voi vă împiedică să vedeți lucrurile pozitive care există în viața voastră. Deci vă împiedică efectiv să le vedeți. Iar asta, desigur, nu este în favoarea voastră. Sub nicio formă. Pentru că vă poate afecta calitatea muncii. Da? Apar întârzieri poate la locul de muncă, nu mai sunteți atenți la orele pe care le face, la banii pe care îi luați. Dar nu mai sunteți, cum să spun eu, nu mai dați randamentul care trebuie. Unii dintre voi poate, nu știu,
aș zice că sunteți mai ales cei care sunteți într-o relație. Poate că relația este deja terminată sau este în proces de ruptură și voi nu vedeți lucrul ăsta că se poate salva, că există șanse să se salveze respectiva situație, respectiva relație. Mai ales dacă există resurse, mai ales dacă există acele lucruri importante care întăresc o relație, da? Sentimente, iubirea, respect, afecțiune. Acum, ce este în favoarea voastră? Avem un 5 de spade. Un 5 de spade care, culmea, îți vei da seama, este foarte, foarte interesant, îți vei da seama că nici răzbunarea și nici gelozia și nici faptul că fiecare o ține pe a lui, îți vei da seama că indiferent cine aparent pierde sau câștigă, de fapt nimeni nu are nimic de câștigat. Iar asta va juca un rol important pentru voi, va fi în favoarea voastră. De ce? Pentru că vă veți da seama că nu merită prețul plătit și vă veți alege luptele. Iar asta este un lucru important. Veți ști, poate la locul de muncă, cum să ieșiți din anumite conflicte, din anumite tensiuni. Veți ști, poate, cum să fiți mai atenți în, nu știu, dacă vorbim de bani, de exemplu. În ce vindeți, cui vindeți. Și de obicei veți lua decizia să vindeți ceva ce chiar nu vă mai folosește. Sau poate că, dacă vorbim, cum am mai văzut despre viața sentimentală, pentru cei care sunteți într-o relație și apar toate aceste dezacorduri și toate aceste conflicte, voi vă veți da seama că, chiar dacă ele de multe ori sunt inevitabile, nu le puteți evita, dar vă veți da seama că nu merită timpul și prețul plătit în toate aceste stări de tensiune și de conflict. Iar cei care sunteți singuri, sunteți conștienți, iar asta e un lucru în favoarea voastră, că nu e tocmai un moment bun, cel puțin pe plan sentimental, pentru voi în acest moment, în următoarea perioadă. Iar asta joacă un rol pozitiv, favorabil pentru voi. Ce puteți voi controla, dragilor? Un 2 de bâte. Voi puteți controla și un lucru important, dat fiind energia pe care o vedem în această lectură încă de la început. Voi puteți controla o anumită situație familiară, care v-a pus probabil în dilemă de ceva vreme, sau o anumită relație, da? Care de asemenea a fost destul de complicată. E posibil ca alte persoane să fie involucrate în respectiva situație și ceea ce voi puteți controla, chiar dacă nu va fi ușor să decideți, totuși voi veți ieși din zona de confort, pentru că e ceva ce voi puteți face, veți putea găsi soluții. Poate unii dintre voi veți vrea să faceți călătorii, poate, nu știu, pentru a obține nu știu ce specializare sau pentru a căuta un nou job. Depinde de voi, de hotărârile voastre. Stă în puterea voastră. Stă în puterea voastră să fiți echilibrați în ceea ce privește banii, ceea ce intră și ceea ce iese, ceea ce cheltuiți. Stă în puterea voastră și puteți controla ce să faceți dacă vă doriți cu adevărat să îmbunătățiți o anumită relație. Stă de asemenea în puterea voastră să controlați dacă o anumită persoană din cercul vostru apropiat este ceea ce voi căutați sau nu, sau dacă vreți să-i mai dați o șansă sau nu. Este ceva ce stă în puterea voastră. În schimb, ce nu stă în puterea voastră este acest 9 de bâte. Un 9 de bâte care spune în felul următor, că vor apărea anumite întârzieri. Vor apărea anumite întârzieri exact pe punctul în care voi
considerați că gata, ceva se rezolvă, dar e posibil să mai apară vreo provocare, să mai apară vreun obstacol care cumva să te întârzie, da? Adică nu trebuie să renunțați, pentru că nu depinde de voi. Nu puteți voi controla. Apar, le rezolvați pe parcurs și nu trebuie să vă lăsați. Da? Pentru că în felul ăsta veți reuși. Nu știu, poate că vor apărea anumite tensiuni la locul de muncă cu cineva care poate chiar vă vrea postul. Sau apare o negociere foarte dificilă. Exact când ziceai că, uite, bați mâna și semnezi contractul, da? Și apare ceva inopinant. Da? Nu trebuie să vă lăsați. Nu le luați ca și cum... Eu știu că e frustrant să știi că, uite, un pic mai am și termin cu tare lucru sau ajung la capăt de drum și mai apare ceva. Nimic nu este întâmplător. Așa că nu fiți dezamăgiți, cel puțin din punctul ăsta de vedere. Pentru că este ceva ce se pare că voi nu puteți controla. Dacă unii dintre voi, nu știu, vedeți că nu este ușor în ceea ce privește banii. De ce? Indiferent parcă cât ați încercat să acoperiți toate cheltuielile importante, cumva nu reușiți să puneți ceva până deoparte. Este ceva temporar. Și eu aș spune că sunt mari șanse să primiți un ajutor, dacă vorbim de bani. Dacă vorbim de viață sentimentală, ce nu puteți voi controla este faptul că o relație, pentru cei care sunteți într-o relație, trebuie apărată de către ambele persoane. Da? Deci trebuie să vă apărați relația amândoi împotriva altor persoane care posibil să aibă mereu ceva de spus în următoarea perioadă. Deci nu depinde doar de voi. Nu voi puteți controla acest aspect. Da? Trebuie să luptați împreună. Cei care sunteți singuri, puteți câștiga inima cuiva, dar ce nu puteți voi controla faptul că respectiva persoană e posibil să aibă și alți pretendenți sau pretendente și va trebui să luptați dacă într-adevăr vă interesează. Da? Haideți să vedem ce mesaj în ceea ce privește viața sentimentală pentru cine interesează acest lucru am pentru voi, dragilor, din RAC. Să dai o oportunitate nouă relației voastre. Dedică-ți timp perechii tale. Este un mesaj clar pentru cei care sunteți într-o relație și tocmai de aceea voi mai scoate încă un mesaj. Da? Și anume este foarte simplu, nu prea am ce să comentez foarte mult. Dacă există într-adevăr, așa cum am văzut, dacă există sentimente, merită să aștepți. Sincronizarea divină acționează în viața ta amoroasă. Aici avem și pentru cei care sunteți singurei, cum de asemenea și pentru cei care sunteți într-o relație. Cert este că se pare că merită să aștepți. Merită să aștepți pentru că lucrurile vin atunci când trebuie. Și un mesaj general pentru dragii mei din RAC pentru următoarea perioadă. Un mesaj, te rog. Se apropie. Se pare că speranța iese la orizont. În fața tuturor provocărilor, adu-ți aminte că nimic nu durează o veșnicie. Ai încredere în univers și în lucrurile bune care se îndreaptă către tine. Este un îndemn foarte bun și, sinceră să fiu, intuiția îmi spune că lucruri interesante și pozitive în același timp se îndreaptă către voi, dragilor. Așa că nu vă pierdeți speranța, indiferent de ce aspect al vieții vorbim. Răbdarea este o virtute, în primul rând, și indiferent ce vine în drumul vostru și cât de greu este, la un moment dat se termină.
Da, așa cum bine spune și acest mesaj, nimic nu durează o veșnicie. E adevărat, nici numai lucruri pozitive, cum nici numai lucruri negative, pentru că așa e viața. Este o roată care se învârte. Și se pare că pentru unii dintre voi vine momentul în care voi să fiți undeva sus. Așa că nu vă pierdeți credința și nu vă pierdeți speranța. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru astăzi, pentru voi, dragilor din RAC. Eu vă mulțumesc pentru răbdare, în primul rând, mai ales pentru dragii mei abonați care, desigur, știu că m-au așteptat în zilele acestea în care eu nu am putut să public din motive strict medicale, așa că eu vă mulțumesc pentru răbdare și pentru înțelegere. Așa că până data viitoare, când ne vom reîntâlni, eu vă mulțumesc din suflet pentru prezență, aștept cu nerăbdare comentariile voastre și desigur trebuie să vă mulțumesc ca de fiecare dată pentru tot sprijinul și aportul pe care voi vi-l aduceți de fiecare dată prin like-uri, prin comentarii, prin distribuiri, prin faptul că vă abonați în dezvoltarea acestui canal, fără de care nu am putea avansa, așa că mii de mulțumiri tuturor pentru toate aceste lucruri, iar așa cum vă spuneam, până data viitoare când ne vom reîntâlni din nou, eu vă doresc tot binele din lume, multă energie pozitivă și desigur să fiți iubiți, dragilor.